Salut! Sunt la Lisabona să testez Renault Zoe, primul automobil electric al Renault gândit de la început să fie așa, electric. Sigur că mai este și micul Twizy electric, însă el este un quadriciclu electric, nu un automobil în adevăratul sens al cuvântului. Renault spune că această mașină are o autonomie de până la 210 km în condiții ideale, iar autonomia reală este undeva cuprinsă între 100 și 150 de km. Bateria are o capacitate de 22 kWh și cântărește 290 de kg. Zoe poate fi reîncărcată doar la prize speciale. Asta înseamnă că acasă ai nevoie de o priză specială de perete, numită Wallbox, de 3 kW. Încărcarea durează în acest caz cel mult 9 ore. Durata de încărcare poate fi scăzută la 30 de minute dacă folosești o stație de reîncărcare rapidă de 43 kW. Ca să testez autonomia reală și să vă pot arăta ce se întâmplă, am făcut o poză bordului atunci când m-am urcat în mașină. Autonomie 127 de km. După ce am parcurs 65,3 km până la primul stop, până la prima pauză de cafea, autonomia rămasă era de 65 de km. Deci iată că în distanța parcursă am reușit să câștig o distanță de 3,5 km în plus față de autonomia pe care o aveam inițial. Și asta în condiții de trafic reale în Lisabona și împrejurimi, inclusiv pe bucăți scurte de autostradă, cu climatizarea pornită, cu navigație și absolut tot. Apropo de navigație, vă prezint pe Oana, o gagică virtuală cu accent moldovenesc și calm ardelenesc. Treceți prin sensul giratoriu la a doua ieșire. După 800 de metri, faceți ușor la dreapta. Ca mașină, Zoe are un design simplu, dar foarte curat și plăcut. Are ceva din spiritul produselor Apple. Spațiul pentru pasageri e foarte generos, iar portbagajul chiar mare, 338 de litri. Evident că e plastic tare peste tot din motive de costuri, însă asamblarea este foarte bună și nu am auzit sunete suspecte în habitaclu absolut deloc, iar străzile din Lisabona sunt cel puțin la fel de proaste ca cele din București. Zoe se conduce foarte ușor, e foarte silențioasă și scoate un sunet discret și plăcut de mic avion cu reacție. Grație unui motor electric de 88 de cai și unei transmisii cu o singură viteză, Zoe atinge 50 de km pe oră în 4 secunde, iar Suta în 13,5 secunde. Sunt și lucruri care îmi plac mai puțin la Zoe, cum ar fi de exemplu suspensia, pentru că mi se pare prea moale și un pic lipsită de rafinament. Mi se pare inferioară față de cea a lui Clio și mai ales pe partea din spate amintește destul de mult de prima generație Logan. Sigur că nu e rea, însă aveam niște așteptări poate ceva mai ridicate. Pe lângă suspensie am mai identificat un minus care ține de confort. La nicio versiune de echipare scaunele din față nu sunt reglabile pe înălțime, nici măcar cel pentru șofer. E drept că poziția la volan este bună și n-am simțit nevoia să o modific, însă poate persoanele care nu au statura mea, înălțimea mea, vor simți nevoia de reglaje mai ample. În concluzie, Renault Zoe e o surpriză plăcută. Autonomia e bună și prețul de pornire de 13.700 euro în Franța sună foarte bine. E drept că fără 7.000 de euro de la stat, mașina costă 20.000 de euro cu tot cu TVA, dar chiar și așa prețul de achiziție, fără baterie, nu e rău deloc. Rămâne de văzut în ce condiții financiare va fi Renault Zoe disponibilă în România din toamna lui 2013.